Uite la tati, uite ce face tati. Că tati îți face poze. Nemulțumit Gică Hagi este la marginea terenului, gesticulează nervos, încearcă să-și impulsioneze jucătorii. Până acum viitorul... Unde fugi, mă? Unde fugi? Te prind. Presează formația oaspete. Sigur, Ce faci, mă, acolo dezbrăcat? dar cât de important este acest aspect? De ce stai așa cu mintea dezbrăcat acolo? Bucurică este... Vino încoace. Hai la tati. Hai să mergem afară, hai. Hai. Are băiatul țâțe? Foarte serioasă. Nu puță, mă, țâțe. Puță. Ce ai acolo? Ce are băiatul acolo? Puță? Unde e puța? Unde e puța, mă? Acolo? Nu se vede de Pampers? Țâțe, ai țâțe? Unde e țâțe? Egal fără goluri la Cluj cu CFR. Saltă-te în picioare. Hai să mergem afară. Hai la tati. Hai să mergem afară. Unde te duci, mă? Unde te duci? Și ce traiectorie ciudată a luat balonul, dar șutul lui Intră, Gana a mă. fost deturnat în corner de un jucător al Faci poză? Craiova. Este Păi da.